Bună ziua, sunt Valentin Mandache de la Case de Epocă și aș dori să vă prezint astăzi Aleea Cariatidelor din Parcul Herăstrău, care a fost pusă în loc în 1936 cu ocazia sărbărilor Bucureștiului și ale zilei restaurației în timpul regelui Carol al II-lea și, după câte înțeleg, a fost distrusă în anii 50, perioada comunistă, refăcută în 2006. Arhitectul, designerul acestei frumoase alei este artistul plastic Constantin Baraschi. Se pare că nu a mai existat nimic din ce a fost atunci, în acea perioadă, fiind realizată din materiale relativ ușoare și perisabile, dar s-a găsit o statuie a cariatidelor în cimitirul Bell, din bronz aceasta, pe care am avut ocazia să o admir și pe baza acesteia au fost construite exponatele de față. Și aici avem detalii, în detaliu, aceste frumoase cariatide. Vedeți că sunt prezentate ca niște țărănci zvelte, în costume naționale, purtând un cior de apă deasupra capului și este practic aceeași femeie reprodus în două ipostaze, cu mâinile încrucișate jos, în zona abdomenului și la piept, ceea ce reprezintă o foarte interesantă variație pe aceeași temă, să spunem așa, dar excelentă pentru această compoziție. Există o groază de simbolistică în această reprezentare, inclusiv în fântâna, care coronează, să spunem așa, împodobește aleea la capăt. Din nou o țărancă cu un ulcior pe umăr de data aceasta, iar din capete de berbeci de la baza, de pe soclu, izbucnește apa. Ulciorul acesta, în opinia mea, vine din miturile care s-au creat în jurul regelui Carol al II-lea, atunci când el a revenit în țară. Știți că a venit cu un avion care a aterizat forțat undeva în Ardeal și a fost ajutat de o țărancă care, pe câmpul cărora a aterizat cu un urcior de apă, regele fiind însetat după un raid aerian foarte periculos de revenit în țară. Și bănuiesc că aceasta este într-un fel simbolistică. O altă simbolistică este specifică acelor ani în care fascismul, această politică rasială era în toi și celebra calitățile rasei românești, să spunem așa. Și uitați-vă la această femeie, ce înaltă este, ce picioare lungi, ce zveltă. Este ceva, rezultatul unei eugenii naturale, să spunem așa, care s-a întâmplat cu poporul român. A scos așa un popor foarte bine pus la punct. Cam asta este o altă semnificație. Nemai vorbind că, fiind o cariatidă, face trimitere la arhitectura clasică, prestigioasă, grecească, cariatidele grecești.